Ai făcut foarte bine. Ce am ascuns eu? Ce am vrut eu să văd la tine? Dacă le execuți, după discuția purtată, dacă le există nu ordine. Da. Dar asta avea cum să facă 2 părți la 5? Deci 5 la 2? Deci asta era... Deci aici era chiar imposibil. Imposibil. Deci era forțat să facă. Văzând 2-2-2, ce se chinuie el să facă în part? Nu, n-avea cum decât de stânga-dreapta. Iată, este forțat și de data asta, în plus, prin negheșițiu, numai așa punctăm, că numai din stânga spre dreapta. Da. Așa. Hai să mai vedem un alt ieșițiu, și anume să zicem așa. 75 împărțit la 3, împărțit la A, împărțit la 5, da? împărțit la 5. Așa. 75 împărțit la 3. Plus 78 ori 23 minus... Nu, hai că aici vreau să ieșiți-o. Da, nu. Plus, hai să zicem, 78 minus 87. Ai greșit! De ce? Pentru că din 78 nu puteți scădeți 87. Bun, ai dreptate. Deci trebuie să spun cât? 87. 87 minus 86 ori 25 este egal cu... În paranteză... Așa, egal cu 30. Ori 25. Da. Egal cu? 30. 75 împărțit la 3. Aici să vedem cum facem asta. Dacă o putem face asta. Să facem deoparte muncă de asta așa. Trebuie să ieșim de încurcătură. Și timpul îi presează. 75 împărțit la 3. 60 facem, nu? Așa mă gândesc. Să fac 60. Plus cât? Plus cât până la 75? 15. Deci, egal cu 60. 60 plus 15. Și totul de împărțit la 3. Și acum împărțim pe fiecare. 60 împărțit la 3 cât face? 20. Așa este. 20 plus... Dar 15 împărțit la 3? 15 împărțit la 3. Da. Cât ori 3 de 15? Cât ori 3 de 15? 3 ori cât fac 15? 3 ori 4? Nu. M-am gândit 3 ori 3, 9. Așa? 3 ori 4? 3 ori 4. 3 ori 4, 12. Și urmă 3 ori 5. Vezi? 3 de ori 5 fac 15. Corect. Deci face 5 aici, da? 20 cu 5 egal cu 25. Iată că am găsit. Vezi că trebuie să te descurci. În situațiile grele trebuie să te descurci. Asta e sigur. Așadar, vom spune că 20. În 75 împărțit la 3 zicem ce? Egal cu 25. Deci 25 împărțit la A și împărțit la 5 plus... 25 împărțit la... Cât? Să se mai împărtăm cât azi la 5. Da. 25 împărțit la 5. Asta nu avem voie să schimbăm, nu? Da, dar puteți să apăs pe 5. Dar nu putem schimba ordinea lor. Plus 1. Plus 1, hai să zicem așa, plus 1. Mai scurtat, 1 ori 25. Nu? Că aveți 87 minus 86 în paranteză rotundă. 1 ori 25, 25. 25, da. Ca 30. Egal cu 30. Și acum să vedem. 25 părți la A, părți la 5. Egal cu? 25, egal cu 30. Știi că 25 împărți la A, împărți la 5, trebuie să dăm 5. Uite, am să modific un pic greșitul ca să vezi tu.
să zic așa, nu egal cu 30, modific eu un pic, zic 26. Aici, 26. Atâta modificare. Să le spunem prietenilor noștri că facem această modificare. Deci 26 aici. Și acum, ieșiți cum s-a aranja. 25 împărțit la... Așa că trebuie de 1. Nu neapărat, avem o împărțire acolo, adică tot ce vedem noi acolo... Eu, ce plus 25, fac 26. Să lăsăm asta deoparte și să vedem aici. Aduna 25 facă 26. Cât? Cât face? 1, sigur că da. Deci de aici asta ar fi echivalent. Poate spune că 25 împărțit la A și împărțit la 5 să facă 1. Da? 25. Era cu 1. Da. 25 împărțit la 5 va da... Dar nu poți să sari. Întâi trebuie să împarți la A. Deci trebuie să-i dăm 1 la sfârșit. Păi n-am sărit. Vreau să spun 25 A poate să fie 5. Maxim. A poate să fie maxim 5, da? Mai de 5 ori 5 face 25. Și 25 împărțit la 25? 25 împărțit la 5, nu? Deci asta este, da? Pentru că 25 împărțit la 5, și împărțit la 5, îți fac 1. 25 împărțit la 5, știi că 5 ori 5 face 25, și A poate să fie 25 împărțit la 25 egal cu 1, și 1 ori 5, 1. Deci A este 1 ori 5, 5. Da. Deci cât este A? A egal cu 25. A e 25? Hai să vedem. 25 împărțit la 5. Așa. Deci de aici A, ai zis tu că A egal cu 5. Ca probă, hai să facem proba. Facem proba, da. Și vine aici 25 împărțit la 5. Împărțit la 5 iarăși. Da. Plus 25. Nu plus 25, atât, egal. Egal cu? Și facem. Trebuie să facă 1, nu? Dai să vedem să lucrăm. 25 împărțit la 5. 25 împărțit la 5 egal cu? 5. Și împărțit la 5. 5 împărțit la 5 este egal cu 1. Și nu a aprobat, da? Este valoarea corectă, A egal cu 5, este rezultatul care interesați. Ne oprim din nou aici, am făcut din nou lecții frumoase, mi-a plăcut astăzi, ai fost participant. O operație cu... termene cunoscut. Aflarea termene cunoscut, deci a fost niște lucruri deosebit de frumoase. La revedere! Să nu uitați like, share și să vă abonați la Prof Online. La revedere! Așa să faceți, dragilor.